Ok, salutare tuturor, eu sunt David și bine v-am găsit, fraților, la un episod din seria noastră de GTA Real Life, aici pe FPlayT. Fraților, înainte să începem, v-aș ruga să apăsați acolo pe butonul de like, să dați un subscribe și un share, pentru că asta mă ajută foarte, foarte mult. Apreciez foarte mult suportul vostru de la ultimul live, de la ultimul episod. Suntem pe drumul cel bun și o să o ținem tot așa, pentru că v-am zis să nu mai facem greșelile din trecut și o să ne ținem mult și bine. Îmi place ceea ce... ce am clădit până acum. Bine, fraților, în episodul de astăzi vreau să vă spun, după părerea mea, cum puteți să reușiți aici pe server. Cum puteți să reușiți să stați și voi bine financiar, sau cum să începeți, mai bine zis, aici pe server. Cel puțin cum am început eu și consider că ăsta e parcursul cel bun și eu am fost la rândul meu învățat de cineva, Chedox, dacă te uiți la videoclipul ăsta, respectele mele, el m-a crescut, să zic așa, până aici. Ca un mic update să vă zic și vouă, în cazul în care nu ați fost pe livestream, unde am jucat destul de mult 5M, am modificat mașina, ne-am pus alte jante, am vopsit-o, i-am schimbat interiorul, am schimbat etrierii, bine, mai mult am vopsit etrierii. Și ne-am schimbat și noi de haine, eu zic că suntem mult mai ok așa. Deci, după cum puteți observa, suntem aici în Sandy. Hai să ne urcăm și noi în mașină. Și la început, ce pot să vă recomand? Bun, ați intrat pe server, v-ați luat tot ce aveți nevoie, adică da și voi de permis, vă luați și voi un... bineînțeles, mai trebuie faceți buletinul, da și voi de permis, după care... vă luați corespunzător permisul de conducere, foarte, foarte simplu, foarte corect. Nu vă panicați dacă credeți că nu aveți bani la început, pur și simplu, după ce vă luați telefonul, ori intrați pe aplicație și mergeți la bancă, ori dacă nu mergeți chiar voi la bancă, pentru că acolo mai aveți ceva bănuți, nu vă aruncați din prima să vă luați mașini scumpe, luați-vă o mașină, indiferent, și cea mai ieftină puteți să vă luați, doar să vă faceți treaba cu ea, pentru că la început o să aveți nevoie de bănuți, o să vedeți că se strâng și o să vedeți și de ce. O să începeți cu jobul de șofer de autobuz, mi se pare cel mai ok pentru început, cum v-ați luat permisul, se câștigă decent și vă recomand să stați acolo până faceți 15.000 de lei, să zicem așa, ca să fim aici în joc. Ați făcut 15.000 de lei, ce faceți? Vă luați un rucsac, rucsacul veșnic pe care îl știți din episoade. E vorba de asta, rucsacul mare. Mai există și rucsacuri puțin mai fine, dar eu pe ăsta îl recomand, pe ăsta l-am luat. Și de ce spun asta? O să vă ajute mult mai mult. De exemplu, dacă vreți să o las pe urmele mele, să zic așa, o să faceți jobul de șantierist, unde am ajuns și noi chiar acum. Hai să parcăm și noi mașina aici în garaj. Ok. Unde totul se face cu niște picamere. Ei bine, ca să poți să-ți faci treaba mai bine, ai nevoie să cari la tine mai multe picamere, ceea ce nu poți dacă nu ai un rucsac, așa că dacă ți-ai rucsacul ăsta mare, o să-ți faci treaba cu 100 de picamere. Hai mai întâi să ne schimbăm și noi. Bun. Totuși, ar fi bine să stați la jobul de autobuz până faceți undeva la 17.000, pentru că după ce v-ați luat rucsacul, veniți aici. Uite-l pe coleguțul și el mașinuța, vedeți, el n-are ghiozdan, deci o să facă multe drumuri sau pune în portbagaj. Deși v-am zis, eu cel mai bine vă recomand cu rucsacul, pentru că se cară foarte, foarte bine. Și vă ajută și mai târziu și la alte joburi. Ok, hai să ne luăm uniforma, pentru că suntem deja angajați aici. Sunteți obligați să faceți jobul cu uniformă, în caz că vă întrebați. Deci v-ați făcut 17.000, veniți aici. Ca să vă luați 100 de picamere, mai cheltuiți încă 1.000 de lei. Vă luați de aici mașina și dacă nu, când o să rămâneți fără combustibil sau poate vine mașina fără combustibil, nu știu exact cum funcționează toată treaba asta. Hai să oprim aici. Dar trebuie să mai băgați și combustibil. Din câte vedeți, eu încă stau bine pe combustibil, deci nu e problemă. Hai că am pus și centura dacă e. Se pleacă la locație, v-ați făcut bănuții, eu am făcut jobul ăsta foarte mult timp, adică l-am făcut până când mi-a fost disponibil jobul de șofer pe Urgent Cargo. Nu vreau să dau numărul de luni pentru că nu mai știu sigur la momentul ăsta. Dar puteți să mă lăsați în comentarii dacă vreți să știți neapărat la cât se începe Urgent Cargo și o să-mi fie mai ușor să vă răspund ca să verific. Așa aș putea să verific și acum, dar trebuie să mă opresc, să intru pe Discord și să verific. Știu că era o variantă să verifici și în joc, dar eu nu știu. Uitați-mă, băieți, să sperăm că într-o bună zi vom fi și noi în facțiune. Chiar mi-aș dori să încep cu paramedic.
Am zis că nu o să mă dau de gol, dar oricum s-a spus deja pe live-ul de aseară, așa că nu mai e niciun secret. Ia uite-l pe colegul unde și-a lăsat mașinuța acolo. Gândiți-vă că cu 100 de picamere, deci o cursă are... Ia uite, avem stop aici, domnii polițiști. Cu 100 de picamere, tu practic ai pe fiecare tură de folosit 8 picamere, deci acum unde o să mergem noi la checkpoint avem de folosit 8 picamere și pe astea o să luăm câte 475. Faceți și voi rapid calculul, ieșiți foarte bine și ține numai de voi de cât de rapid vă mișcați și cu mașina și la checkpoint-uri, pentru că avem niște checkpoint-uri unde trebuie să dăm cu picamerul. Eu pe live am apucat, mai am 68 de picamere, deci cu ele putem lucra momentan. Ca să vă luați picamerele tot acolo de unde mi-am luat uniforma, aveți opțiune de vreau să-mi cumpăr picamere. Și... Da, cam asta e de făcut. Sunt foarte fericit, mă băieți, după câte ați observat și voi, am făcut setările perfecte și la joc și la live și se mișcă totul perfect. Deci putem să facem live liniștiți cu 5M. Urmează și niște update-uri. V-aș fi zis acum mai multe pentru că o parte din voi știți că voi fi plecat și probabil o să mai lăsăm puțin programul de live-uri pe perioada aia. Nu o să vă las fără episoade, deci rămâne regula stabilită cu episod în fiecare zi la ora 7. 7 seara, da, 19. Însă când mă întorc o să dăm drumul la live-uri, o să schimbăm și microfonul. O să fie totul bine, suntem pe drumul cel bun. Asta e tot ce contează. Încă o dată să vă spun, nu o să schimb mașina, știți că v-am mai spus că am avut oferta aia de șeptar. Nu, momentan o lăsăm pe asta și pe lângă ea o să mai adăugăm noi ceva la momentul potrivit. Ce vreau să vă mai spun, nu vă recomand să vă băgați la jobul de fermier. L-am testat, însă o să vă spun strict părerea mea. Deci am cheltuit un total 20.000, da, au fost bani împărțiți la doi, pentru că eu m-am apucat și cu Columbus, dacă ați fost aici, știți despre ce vorbesc pe livestream. În fine, l-am cumpărat la doi, am pus 10.000 și 10.000, îți trebuie să-ți iei cât tractorul care e 15.000 și remorca care e 5.000. Deci ai de cheltuit o grămadă, după care cel mai bine se câștigă la cartofi, ca să mergi la cartofi mergi cu tractorul vreo 3 km, cam din Sandy până în Paleto, deci e bătaie de cap ca lumea, se merge greu. Uite-l pe colegul, a venit și el aici să dea la picamere. După care la cartofi totul depinde tot așa de tine. Ai 9 lei pe cartof, da, 9 dolari, cum vreți voi să ziceți, o să vorbesc în lei, că până la urmă e server românesc. Și da. După care trebuie să te întorci cu cartofii din nou, iar vii cu tractorul, deci îți scoți destul de greu investiția, pe când la picamere investiția de 15.000 pentru rucsac ți-o scoți super rapid, după părerea mea. Așa că ce poți să-ți dorești mai mult. Iar momentan jobul meu preferat e la Urgent Cargus, mai avem foarte puțin, o să vă arăt imediat. Încă foarte puțin și o să putem să mergem la șofer de autobuz avansat, o să putem să mergem și la... Ok, stai așa că nu mai găsesc asta. O să putem să mergem și la pescar, dacă nu mă înșel. Acolo o să mă uit cum se treaba cu pescarul, înainte să mă apuc de șofer avansat, pentru că am avut și o ofertă de job. Am pus un anunț pe unul dintre live-uri și m-a sunat un băiat că să îl contactez atunci când am 50 de luni. Care e o ofertă de job? Dacă nu, între timp, poate vom intra în facțiune, dar să văd, încă nu m-am hotărât dacă să încerc să plec într-o facțiune după ce mă întorc sau cât voi fi plecat. Pentru că atunci când voi fi plecat o să fac mai puține ore, recunosc, pentru că să mai fie și alte treburi. Episodul va fi filmat mereu, încerc să aduc chestii noi. Aștept în comentarii și propunerile voastre despre ce ați vrea să mai vedeți pe server. Pentru că mă ajută foarte, foarte mult, acum fiind la început. Toate joburile nu le-am testat, am înțeles că și jobul de livrator este cât de cât ok. Tot așa, trebuie să ții mai multă mâncare, am înțeles, sau poți să ții doar o anume, nu știu să vă spun sincer. În fine, e tot așa, în funcție de cât de rapid te miști, doar că e pe oraș, deci din start un job pe oraș include mai multe pericole, cum am zis și la Urgent Cargo, se câștigă bine, dar mai faci un accident, mai faci vreo schemă, pierzi timp și bani. Asta dacă vrei să faci destul de rapid bani. Aș vrea să vă filmez și situații roleplay, doar că încă nu... N-ajung să mă întâlnesc cu ele pe episoade.
Stai așa că mi-am mai scăzut puțin frame-urile pe filmare, nu știu de la ce. Probabil e mai aglomerație. Ai, am zis că vă arăt asta, ia să vedem. Da, deci 47. Mai avem nevoie de nici măcar 3 ore, mai puțin de 3 ore să vedem ce o să fie. Să sperăm că o să fie totul bine. Ok. Bun, ajungem și la a doua locație. O să vă arăt pe tura asta, gen, avem două locații, practic. Din primele două locații, dacă abia ți-ai cumpărat picamerele, doar te scoți de bani, da? Deci din primele două aproape scoți picamerele, de fapt, din două și puțin, dar după, până la 100 de picamere, e profitul tău. Apoi iar te întorci, iar îți mai cumperi 100 de picamere și continui. Chiar dacă poate nu vă pare profitabil, dar trebuie să le luați și să le încercați. Eu v-am spus, dacă nu vreți să mai faceți pasul ăsta în plus și să le testați pe toate, v-am spus strict părerea mea. N-am nimic împotrivă, puteți face și fermier, doar că mie mi se pare acolo o pierdere de timp. Și nici nu prea mă relaxez pentru că trebuie să stau într-una pe animația aia. Mai bine mă simt când conduc pe joc și aici când vin la picamere, ce fac? Stau, apăs pe ei, lucrez și se fac banii chiar foarte, foarte ușor. Bun, hai să vedem ce iese. Ok. O să încerc săptămâna viitoare, cât o să fiu plecat. O să încercăm de probă și un car vlog, doar că acolo o să am nevoie de mai mult suport. Să sperăm. Ia să vedem. Am primit acum un comentariu nou la episodul trecut. Și mereu când primesc comentarii mă uit așa, nu știu, îmi place. Îmi place, e o senzație șmecheră pe care n-am mai simțit-o de ceva timp. Sincer vă spun. Și e super, super tare. De-aia vreau să mă țin acum de treabă și să ridicăm canalul cât de sus putem, pentru că îmi place să fac asta. Și se vede clar că atunci când postez mă mișc mai bine și în jocuri, adică eu mă joc de ceva timp pe server aici, dar n-am fost capabil să fac orele singur, simțeam așa am o tragere în plus să și aduc episod și pe livestream, nu știu, mă distrez. Aseară n-aș mai fi ieșit, doar că ați vrut și voi să vă descanter, eu aș mai fi stat pe 5M, sincer să fiu cu voi. Mi-a plăcut foarte, foarte mult. Adică a fost așa un live productiv, am avut și suport, ok, am avut 14 like-uri, sunt mai mult decât mulțumit pentru început. Na, să zic așa, cine intră la prima vedere pe canal poate are așa o impresie ciudată că vede acolo 2000 de abonați, 10 like-uri, 8 like-uri, dar pentru mine nu e o problemă, nu aș fi vrut să iau de la zero, pentru că nu mai știu cât am muncit să ridic canalul ăsta aici. Am toate videoclipurile vechi, poate o să facem și o reacție mai târziu la videoclipurile mele vechi cu SAMP, cu Minecraft, pentru că le-am pe toate pe privat acolo. Și da, a fost ce trebuie, mă băieți, n-am nimic de zis. Bun, după ce terminăm picamărul ăsta o să vă arătăm și cum ne întoarcem frumos acolo. Și ce ar trebui să faceți la sfârșit? Să nu uitați niciodată, pentru că sunt niște chestii importante. Puteți să vă luați avertismente aiurea și n-are rost. Vă lăsați frumos mașina, vă lăsați uniforma și vă vedeți de treabă, cam. Asta e principala schemă, să zicem așa. Ok. Mașina asta e decentă, deci nu se compară cu sprinterul de la Cargus. Bă, sprinterul ăla mie personal nu-mi place cum se mișcă. Frânele, bine, și la RS7 sunt probleme la frână, adică asta mi se pare că frânează mult, mult mai bine decât RS7-ele. Au te-l păvericu cu E60-ul, cu M5-ul. Ia uite, ne-a înjurat aici. Oh my mother, oh my father, cred că ne-a înjurat pe noi. Nu știu dacă ați observat acolo. Yes. Salutare, fraților! Salut, Salutare, salut! fraților! Ah, n-au o treabă ei, au venit la muncă, Sanchi. Asta e, băieți, la început, cam asta e riscul când ești la început. Te întâlnești cu tot felul de specimene, după părerea mea. Bine, și mai târziu, dar mai puțin. Depinde de contextul în care te afli. Bun, hai să ne luăm și noi hainuțele înapoi. Cred că o să trebuiască să mai modific puțin tricoul, pentru că am văzut că pe anumite animații mi iese așa prin hanorac. Dar asta nu e o problemă. Uite, păvăruțul pleacă. Mă mir că nu sunt atât de inteligenți cât pleacă amândoi cu o mașină. Deci să țineți minte, dacă faceți cu un prieten, nu e afacere să mergeți cu o singură mașină, pentru că de obicei vă aveți locații diferite. Se mai întâmplă să aveți aceeași locație, dar mai greu. Ok. Bun, mă băieți, cam asta a fost episodul.
v-am explicat în mare cum ar trebui să aveți un început de succes pe server și ce ar trebui să faceți ca să vă fie bine. Am fost întrebat de ilegalități, nu poți să faci serverul egalit în așa fel încât pe parcursul a câte luni ai în oraș și întâlnești mai multe persoane și ce zic, intri în combinație alegerea ta dacă e pe calea dreaptă sau nu. Până data viitoare, eu am fost David, nu uitați să apăsați pe butonul de like, iar noi ne revedem mâine cu un nou clip și posibil de seară pe livestream. V-am pupat!